Sunt Irina Stanciu, sunt mama a două fetițe, sunt avocat în cadrul Baroului Galați, spirit liber și gălățeancă 100%. Candidez la Camera Deputaților nu doar în numele Partidului Național Liberal, ci în numele comunității din care fac parte, pentru că vreau să contribui la dezvoltarea Galațiului. Prin urmare, pun proiecte pe masă, pun focusul pe Galați. Prin unul dintre proiecte vin în sprijinul victimelor afectate de fenomenul îngrijorător al bullyingului în școli. Vorbim de bullying fizic, verbal, relațional sau cyberbullying. Statul nu este echipat să gestioneze acest fenomen care afectează viața copiilor și adolescenților. Trebuie să determinăm statul să se implice mai mult prin înființare de centre de consiliere psihologică cu sprijin de specialitate. Statul, comunitatea și fiecare adult în parte trebuie să creeze un mediu sigur pentru toți copiii. Când spun că vreau o comunitate dezvoltată și fericită, nu spun doar vorbe, vin și cu proiecte. De regulă, sănătatea mentală este văzută ca o mofă, nu este văzută la fel ca o durere fizică. De aceea, în viziunea mea, este esențială protejarea copiilor și familiilor în nevoie. Propun parcurgerea unui program de consiliere și psihoterapie pentru copii și familiile aflate în etapa premergătoare procedurii de desfacere a căsătoriilor. Scopul este protejarea copiilor, salvarea relațiilor de familie și, ca un efect, eliberarea instanțelor de judecată. Sunt măsuri care, pe termen lung, își vor dovedi eficiența, iar copiii și adolescenții afectați vor deveni maturi sănătoși, fără traume care să le afecteze parcursul. Pe 1 decembrie votăm pentru familiile noastre, pentru o comunitate dezvoltată și fericită, pentru țară.